Salutare fraților, Stat de Art și bine ați venit la un nou vlog de-al meu. E un vlog mai special, un vlog cu Sims 4. Și o să vreau să construiesc ceva pe mapa, pe una dintre mapele astea minune. Mapa asta de bogătași și aș vrea să construiesc ceva. Bine, am mai multe update-uri pe aici, câte se poate vedea, o să le folosim oarecum pe toate, adică o să mai facem vloguri. Dacă, bineînțeles, vă place. Ia să vedem ce putem să facem. Mâine mi se salvează jocuri pe noapte, deci nu pot să înțeleg de ce. Așa, nu pot să construiesc așa, frate. Mamă, este un cartier suburban, adică nu știu cum să spun, e un cartier de ăsta mai de sărăcie. Vedeți? Ce casanchi suntem la Hollywood, ia uite și voi. Asta e alea lui CJ din San Andreas, oare? Cred că da. Frate, acolo e un teren, ceva de joacă, fantastic. Și mecherul de tot. Copăcei frumos, tot ce trebuie aici, fantastic. Bun. Niște lămpi din astea așa. Pe aici, peste tot, fac frumos. Arată bine. Arată bine ca să nu arate rău. Hai să vedem acum. Geamuri. Nu știu, vreau să selectez cele mai mișto geamuri care le pot găsi. Hai să vedem. Nu, astea sunt geamuri de școală. Hai să nu deprimăm oamenii totuși. Adică pe bune. Bun, nu prea ai foarte multe ferestre din care poți să alegi gen. Cred că o să le folosești pur și simplu doar pe astea. Momentan, eu zic că e destul de ok și astea sunt destul de bune, momentan. Să vedem acum, că aș vrea să fac un fel de terasă aici, deci cred că ar trebui, nu? Sau să las așa? Nu, cred că trebuie să fac și un fel de terasă sau ceva de genul ăsta aici, pentru că dacă nu fac treaba asta, e cam greu să mai intri gen în casă, așa că facem așa, frumos. Aici la uși, o să selectez, cred că ușa, vreau ușa de aia glisant, ceva mișto rău de tot, îmi plac ușile glisante rău de tot. Uite-o. Ia uite-o ea, așa. Mamă, am încadrat-o la fix. Pac, frumos. Balustradă frumos așa. Arată bine, n-arată rău. Azi dacă reușesc să găsesc o balustradă cam similară cu aia. Tena. Nu vezi că am pus așa. Cam deja aici, adică ușă. Ce, Doamne iartă-mă. Băi, jocul ăsta e nebun rău de tot. Așa, să punem și o scară așa la mișto acolo. Nu contează cum o punem, pentru că nu știu dacă o să rămână chiar așa. Stai. Să o facem dublă. Și dacă e de chestia asta și tragi. Hop, perfect. E perfect, arată bine. Aici cred că o să delimitez zona asta, lăsând doar atât. Aici o să facem ceva, nu știu ce, dar aici vreau să facem altceva și nu știți ce. Bun. Facem aici o baie? Ce ziceți? Se pare o idee foarte tare să facem aici o baie. Chiar la intrare, adică, nu știu, mi se pare mult mai interesant, ca să zic așa. Să vedem ce alegem, o cadă sau un duș? Hai să alegem aici o cadă totuși, nu? Ce părere aveți? Cred că e o idee destul de bună. E foarte tare că eu mă apuc prima dată de baie. Adică mă luat să fac, nu știu, orice altceva, eu zic, nu frate, fac baia, e mai ok dacă fac baia prima dată, de ce nu? Sunt un om foarte interesant. Ia zi ce avem pe aici. Avem o grămadă de nebunii. Să pun niște hârtie igienică frumos, așa, să fie acolo, că trebuie să fie și hârtie. La. Stai să punem mai bine o oglindjoară aici, frumoasă, întâi și întâi. Am zis frumoasă. Stai așa, că uite.
frumoasă rău de tot oglinda asta. Zău, chiar e șmecheră rău de tot. Nu neapărat o ușă din asta. Putem să punem o ușă mai, cum să spun eu, mai altfel, da? Nu știu, nu un covoraș. Adică parcă lipsește ceva, știți? Wow, avem covor de ăsta pe WC-ul. Cât de tare e! Și pe tucadă. Ce mișto! Să facem negri. Mi se pare mai interesante. Nu știu, e contrast cu toată baia care e albă. Mi se pare o idee mult mai interesantă, ca să zic așa. Cum s-ar vedea podeaua așa? Parcă am fi într-un hotel ceva, adică nici măcar nu mai zici că e o casă. Mi se pare chiar, nu știu, ciudat. Asta arată mai bine. Poate să vedem dacă reușim să punem un televizor prin sufrageria asta, pentru că ce e sufrageria fără un televizor? Cam așa ceva. Dacă punem aici televizorul la geam, vi se pare o idee bună? Nu e idee bună, nu? Mai mult ca sigur nu e idee bună. Da, să punem aici. Bună idee. Aici frumos. Venim cu o canapea de genul... nu știu, o canapea bună. Uite pe canapea foarte, foarte, foarte bună, nu asta. Asta? Nu. Asta e prea de tot. Asta mai da? Asta da, canapea. Așa, două canapele aici frumos. Așa ceva. Și aici un televizor din acela, nu știu, interesant. Ceva... Na, nu punem de asta. Ceva de genul... ăsta sau ăsta. Cred că ăsta mai degrabă. Da. Hai să selectăm și o culoare mai interesantă a canapelei, să facem mai frumușică. Cam așa ceva. Aici, așa. Bun. O să punem și niște plante pe aici, pentru că, de ce nu? Palmier, foarte tare. Foarte drăguț. Da, îmi place mult de tot. Asta o să-l punem. Și cred că o să mai punem unul aici, în zona asta. Arată bine, de ce nu? Adică trebuie să mai așezăm puțin locul ăsta, să facem drăguț, să arate bine, să fie ce trebuie. Covaraș de ăsta? Ce părere aveți? Sau mai bine un de ăsta? Da, altă viață. Începe să pierdă contur toată casa, ceea ce îmi place enorm de mult. Gen, dacă pui un geam aici, el va arăta cam așa, ceea ce nu e ok, știți? Mi-a făcut să am un geam de aici de sus până jos, gen sticlă așa, nicio șansă. S-am putut să pun de tot din asta, dar și așezăm așa și așa. Și tot am făcut sticla de sus până jos, ați văzut? Mamă, câtă spațiu am aici! Fraților, ăștia că merge să fac un dormitor, nici de cum o bucătărie. Că spațiul e enorm, gen. No, prima dată o să punem o insulă. Vreau să facem un fel de insulă în mijlocul bucătăriei. O să vedeți voi cam la ce mă refer. Hai mă, selectează-te. Frigider acolo. Tot e prea mare bucătăria. Mi se pare prea mult prea mare. Dar fiind vorba de o casă de bogătani, adică știți la ce mă refer, trebuie totul și pe opulență, știți? Hai să vedem. Pare o casă destul de drăguță, sincer, m-aș muta și glumesc. Dar nu, chiar e reușită. Habar n-am, să zice că îl selectez pe astea, pur și simplu, nu știu, la mișto. Habar n-am, chiar n-am idee. Poate că dacă eram eu mai atent așa, puteam să găsesc poate niște scaune mult mai bune. Sau poate nu. Le lăsăm pe asta și gata.
Am putea să le schimbăm totuși culoarea, aspectul. De genul, nu știu, să te facem așa cu negru, nu? Deși n-arată chiar așa de ok. Să zicem că e bine oarecum să le lăsăm pe astea. Deși, nu știu sigur dacă e o idee bună sau nu. Nu știu, ceva care să pară confortabil, asta caut, adică un scaun bun. Cred că ne putem mulțumi și cu ele. Da, eu cred că e o idee bună. Să faci toată bucătăria negru, ce ziceți? Eu cred că e o idee mai faină. A, am închis bucătăria? S-a închis puțin, nu? Pare că e închisă un pic. Merge, dar nu prea merge, știți ce vreau să zic? Așa ca în baie. Nu știu. Să facem baia așa, nu? Cred că ar fi mai bine și bucătăria să o facem așa. Cred că ar fi mai ok. Da, nu, e mult mai bine. Uite și baia cum arată, adică e altfel. E la un alt nivel acum. Asta e, că eu mă reîntorc. Așa la ele. Asta sunt, n-am ce să fac, n-am cum să mă schimb. Cuptor. Vreau să punem o plită aici frumos. Și să mai punem un cuptor aici. Aici. Negru frumos, așa cum trebuie. Și să mai punem o mașină de spălat vase pentru leneși ca mine, de exemplu. Cred că pe aici era. Uite. Frumos. Căutam un cuier, dar nu cred că îl găsesc acum. O să-l găsesc eu. Trebuie să fie pe aici pe undeva, adică e imposibil să lipsească un gen. Ah, da, chiar, dacă te uiți la capitolul tomberoane, ar trebui să punem și un tomberon afară. O să punem aici cu nesimțire. Așa. Și o cutie poștară ne-ar trebui, cred. Selectăm una de sărăcie sau selectăm una mai de bogat, da, mai de bogătani, așa. Asta e și nu prea e. O să o luăm pe asta. Așa. Tot așa. Și pe camera de luat vederii, fraților, e ciudat rău de tot. Așa. De fapt, cred că o să închid toată zona asta, ce să mai are. La etaj aș putea să... Bine, momentan trebuie să delimitez zonele. Și așa este mult mai ușor să vezi exact mărimea camerelor și ca holului și a orice, de fapt. E mult mai ușor așa. Vedeți? Și cum îmi dau seama, camera asta e puțin cam mică. Deci pot să mai micșorez puțin în hol. Nu e mare lucru, gen. Bine, și baia asta nu e ea foarte mare, dar, din nou, nu ne trebuie spațiu foarte mare. În plus, baia de la parter e imens, așa că cam compensează. Fiecare dormitor trebuie să fie interesant, un dormitor frumos, un dormitor care să zici, bă, nu știu, îmi place să stau în el. Și așa vă spun și pe voi. O casă trebuie să o faci pe placul tău, pe gustul tău, să-ți placă efectiv ceea ce ai tu. Nu te interesezi niciodată de părerea altora, de genul cum arată casa, înțelegi? Adică de genul nu te să niciodată de ce părere au vecinii sau prietenii tăi de casa ta. Nu, pur și simplu, bă, îmi place mie exact așa cum e ea. Nu știu, am vrut să-mi pun patul în tavan. Mi-am pus patul în tavan, simplu. La modul ăsta. Casa trebuie să reflecte efectiv, să vă reflecte efectiv gusturile voastre, nu gusturile oamenilor. Nu ei stau în casa voastră, voi stați în casa voastră. Oamenii sunt oameni. Niciodată nu o să vedeți un om că e mulțumit sau e fericit cu alegerile pe care voi le faceți. Că să mulțumești oamenii, mai bine să vezi de drum, e cel mai bine, e cel mai sigur, așa.
concluzia asta am ajuns și eu de mult. N-are sens. Niște noptiere, frumos. Să punem și aici. Aici aș vrea să pun totuși un pat mai... Ia stai puțin să mai caut pe aici. Așa, un pat ăsta de gamer. Arată bine rău de tot, e genial, ce vorbești. Ce vede Numitor să facem aici? Ha? Aveți idee? Sau nu prea aveți idei? Oh, ce covoare. Na, e cam urât. Hai să scăpăm puțin și să vedem. Poate să punem o covoare de astea, nu? Este dacă merge. Ia să vedem. Cel puțin aici, eu cred că e ok. Hai să ne apucăm de baie totuși, pentru că trebuie să facem și pe asta, nu? Tot așa, un WC-ul drăguțel. Așa. Cu o hârtie igienică care nu o să se vadă dacă lași pereții așa iurea, dar dacă nu lași pereții gen întregi, gen era și așa, nu se va vedea, dar aia e. Bun, tot la baie aveam asta. Așa, și să nu uit să pun totuși o lumină, ceva aici, dar nu pun de asta, vă dați seama că n-am cum. Asta să vedem, să selectez ceva de genul, am pe aici un reflector foarte mișto. Nu știu dacă mă las să-l pun, să sperăm că să mă las. Da, foarte tare. Wow, în sfârșit, mamă, casa începe să prindă contur. Sincer, am făcut-o, nu știu, banală, nu știu, chiar nu știu ce o să pot face cu ea. Oglinda, deși nu e centrată, o să o lăsăm totuși așa, n-arată rău. O să punem un covoraș, deși n-am făcut așa ceva la baia cealaltă, dar o să punem un covoraș aici, pare mai interesant să zic. Am putea să mai adăugăm o floricică cam ca și aici, să o punem pe aici, poate, de ce nu? Așa, ce detalii am putea să mai adăugăm ca să arate cât de cât a baie, adică o baie ca lumea, știi ceva să spun, nu? Am putea să mai adăugăm, poate, uite, să adăugăm un halat aici, n-ar arăta rău. Aici covorul ar trebui să fie altfel, pentru că și holul e altfel și totul e altfel aici. Știți? Cam așa ceva. Se asociază mai mult cu holul gen. Așa, aș putea să mai adaug niște palmieri poate pe aici. De ce nu? Sau măcar un palmier să punem și noi aici frumos. Am putea, de ce nu? Aici. Hai să facem și un dormitor aici frumos și el. Bun, aici va să fac un dormitor pentru copii. Mi se pare o idee mult mai bună să facem și ceva pentru ei. Așa că o să selectăm, să punem pătuți din asta de genul. Pentru început. Sus de pluș. Totodată ar mai trebui să punem și un pat, nu? Adică de genul un pat ăsta. Ar mai trebui să punem, de ce nu? Un covor, fel, drăguț, ceva, nu știu, habar n-am. Covor de ăsta așa, putem să mai punem. Sunt copii. Gen, ideea că iau nevoie de covoare puțin mai mari decât... nu știu, mi se pare că e mai bine așa, nu știu, mi se pare mai ok așa. Am zis că sunt copii, știi, și se tăvălesc tot timpul meu pe joc, mi dă bușelea și așa mai departe și e bine să ai un astfel de loc. Și să facem camera puțin mai distractivă. De exemplu, am putea să adăugăm bunine sau am putea să o facem mai, nu știu, altfel. Și mă gândeam aici la parter să facem niște chestii interesante, dar nu știu dacă e așa de bună. Asta ar fi garajul. Să mai selectăm o mașină, nu? Da, putem să punem două mașini aici. Și am putea să o facem pe asta un pic mai... să zicem așa. Trebuie să facem și un studio de artă, nu putem să stăm fără... Nu putem... Nu e voie. Nu e bine. Hai să vedem.
Am putea să adăugăm niște detalii de genul, nu vreau să mă complic prea mult în detalii și să adaug prea multe chestii prea nasoale, să zic. O să adaug aici o chestie de asta, că să gen să poți uita pe perete. Vreau să mai adaug un șevalet, da, cred că o să aleg unul gen în stil clasic. Un scaun. Și arată destul de ok, să zic. O podea, bineînțeles că trebuie să punem și podele, pentru că trebuie, de ce să nu punem, nu? Logic, a trebuit să punem și niște podele, de ce nu? Vreau să punem asta de ping-pong aici. Gen, locul ăsta va fi un loc de distracție, cam așa aș vrea. Nu neapărat distracție, aș putea să pun o arcadă de jocuri aici, de exemplu. Aș putea să mai pun poate și niște mașini de spălat pe aici, pe undeva, ori prin garaj, ori habar n-am, sau pe aici, nu știu. Casa asta are nevoie de un alt fel de card față de ce folosesc eu de regulă. Da, cred că e mai bine. Cum să n-am? Wow, dacă aș putea aș construi tot timpul. Cam așa se prezintă casa, e destul de faină. Îmi place foarte mult ce a putut să iasă. Să vă las cu pereți întregi, să vă las așa, pur și simplu, habar n-am. Aici, baia frumos. Îmi place foarte tare dormitorul ăsta, e foarte tare, nu știu să-l fac. Sufrageria, cu toate dotările nebune. Ia uitați-vă și voi câta bucătăria, efectiv, și plantele astea, pietrele alea, completează totul. Baia asta minunată, absolut genială. Și mai e și subsolul, el zic partea pe subsol, care arată chiar foarte bine. Îmi place la nebunie ceea ce a putut să iasă. E foarte interesant. Bă, cam asta ar fi, adică nu prea mai am sincer ce să adaug. Să pun rotușcă aici. Nu știu de ce, dar e drăguță. Cam așa s-ar prezenta casa. Are vreo 3 nivele, gen, foarte tare. Și intrarea, adică mi se pare foarte mișto. Plus copacii ăștia care completează absolut tot. Să vedem cum se vede noaptea. Ia să vedem. Întuneric frumos. Wow. Se vede bine și eu să văd asta așa. Nu e foarte luminată, dar e destul de bine. Foarte frumos. Foarte drăguță casuța. Chiar îmi place ce a putut să iasă. Dar zona asta mă cam încalcă puțin pe nervi. N-am putut să fac prea mare lucru. Aș putea, nu știu, să adaug poate niște detalii de genul, nu știu, să zicem, trag aici un perete. Să vopsesc gen peretele așa și pe interior. Să mai adaug încă o ușă transparentă poate aici. O să vedem dacă mai punem aici o ușă afară. Scoatem și ne uităm. Uite aici, mă. Aveam nevoie de așa ceva. Sincer. E nevoie de un scătut ăsta de rufe. Nu poți să pui un scătut de rufe decât afară, nu și în interior. Ceea ce mi se pare o chestie, uitați, adică vezi, în interior nu mă lasă sub nicio formă. Oriunde aș încerca să pun în interior, nu te lasă să pun în interior. Să vedem ce ne mai trebuie. Da, putea să adaug. Aș putea să adaug. Să adaug și o de asta. Nu știu ce mi-a prinde bine o chiuvete de genul ăsta. Nu cred că mi-a prinde bine, nu? Stai unde la bucuși de rufe. Mamă. Să zici că am selectez pe ăsta. Niște plătuțe.
Wow, să punem. De ce nu? Mai mă inspir câteodată și de la ăștia. Mai ales când nu prea mai am idei, că sincer cam asta în pan de idei. Așa. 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 Cam asta ar fi. Și cu asta. O masă de fotbal. Frate, unde să mai pun și asta, că aș vreau. Sincer, chiar o vreau. Să o punem așa la mișto. Punem asta de așa și asta așa. Cam așa ceva. Cam așa o să iasă. Gata. Arată bine. Acum chiar îi dau un save. Și haideți să avem și aici în poză, gen. Cam așa arată. Foarte tare. Nu știu câte paturi. Să punem și noi 4 la mișto. Cred că... Da, 4 sunt. 2 WC-uri și un save. I-am făcut și poză, gen. Și așa s-ar prezenta. Deci, cam asta ar fi parterul. Asta ar fi subsolul, studioul de artă, frumos, toate ce trebuie, toate dotările. Garajul frumos, cochet. Zic eu la locul lui, arată totul bine. Așa. Spălătorie, frumos. Asta acolo, de ce nu? Etajul, cam așa se prezintă și... De fapt e parter într-un fel. Da, că asta e mai altfel făcută, ca să zic așa. E casa de aia tipic... Nu chiar tipic americană, dar... Cam pe acolo ar fi. Să zicem... Gata, mai bine ușa așa. Deci dacă am făcut schimbarea asta, haideți să mut și mașină. Da. Gata. Și acum, pentru că am făcut schimbarea aia, dăm pe clopoțelul ăsta, dăm aici și ștergem. Am șters. Și acum dacă vreau să mai fac iarăși, selectez pur și simplu 4 cu 2 și un save. De ce salvez așa? Foarte simplu, pentru că acum eu casa asta pot să o pun oriunde îmi doresc, pur și simplu. Pur și simplu fac decât chestia asta, exit my menu, save and exit. Și haideți să vă arăt. Deci, eu acum i-am dat save and exit, gen. Și acum dacă vreau să mă duc aici, să apăs aici, ca să, gen, să văd toată mapa și toate cele. În fine. În momentul în care mă duc aici, gen, casa e aici, da? Bun. Iar eu, gen, am făcut o poză, nu-i mare lucru. Dacă mă duc aici și selectez, să zicem, terenul ăsta, da? Dau pe reparații și fac chestia asta. Da, să vedeți. Bine, cred că toată lumea știe lucrul ăsta, nu e ceva wow. Îi dau pe reparații și mă duc de aici din poză și îi dau așa, îi dau pur și simplu așa, furnizet, yes. Bine, ei îmi spun că nu pot, că am terenul foarte mic, știți? Mai mic decât terenul ălalt, dar să fac așa o comparație. Bun, vedeți? Casa mea este selectată, nu mi-a pus tot, pentru că, cum am mai spus, nu aveam cum să pun tot. Terenul e prea mic. Bun, fraților, cam asta a fost și clipul de azi. Asta a fost The Sims. Eu am fost Adi Art.
Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați și să apăsați pe clopoțelul de notificări ca să fiți la curent cu absolut tot ceea ce postez. Dați un follow pe Insta adiart99 și să lăsați sugestii în secțiunea de comentarii pentru ce ați vrea să mai vedeți, sincer. Iată. Pa!